fiți la curent cu temele legate de societate și temele sociale. Ascultați mozaicul nostru doar pe undele radioului Covăcița. Proiectul a fost susținut de Municipalitatea Covăcița. Miercuri 16 august a început ediția 63-a a Festivalului de Folclor și Muzică Românească din Voivodina, Republica Serbia, la Locve. Sâmbătă 19 august va avea loc decernarea premiilor. Festivalul de Folclor și Muzică Românească din Voivodina, ediția 63-a, s-a desfășurat miercuri 16 august și va dura până sâmbătă 19 august, unde se va prezenta fanfarele. Programul de inaugurare a fost deschis de ansamblul din Sân Mihai, orchestra de muzică populară condusă de Maribel Șoșdian, grupul vocal al Casei Tineretului, ansamblu folcloric Dansul Satului cu 4 generații de dansatori. Apoi au urmat cuvinte de salut, iar onoarea de a inaugura festivalul i-a revenit președintelui Consiliului Național al Minorităților Naționale Române din Serbia, Valentin Ardelean, și lui primarul comunei Alibunar, Zoran Abratić. În programul de inaugurare au mai participat și tablou folcloric Dor de Mamă, Dor de Țară, coordonator Doru David, Andrei Tăpălagă, Cornelia Lupulescu, Stevie Miuță, Maribel Ion Șoșdian, grupul veteranilor Suită Autentică, coreograf Rodica Todoran, Carmen Biruiescu, Marinică Trocea, Otilia Duma și Adrian Stanca. Bună seara, doamnelor și domnilor! Reprezentați ai administrației locale, al misiunii diplomatice, oaspeți distinși, stimate gazde și dragi participanți. Am deosebită ocazie, în numele Consiliului Național al Minorității Naționale Române din Serbia, să vă transmit sincere salutări și felicitări. Festivalul din acest an, ediția a 63-a, a reușit să strângă un număr foarte mare de participanți și un public fantastic. Printr-un eveniment de asemenea, noi, românii din Serbia, ne păstrăm identitatea noastră națională și culturală. Permiteți-mi să felicit mai întâi gazdele pentru truda enormă depusă la organizare. Sân Mihaiul a fost și va fi un focar al culturii românești. În numele Consiliului Național vreau să felicit participanții, societățile culturale, orchestrele și fanfarele. Sunteți extraordinari prin truda pe care o depuneți și dragostea care o arătați. Ne bucurăm că Consiliul Național a susținut această manifestare culturală mare. Vă doresc 4 seri fantastice, pline de muzică, de calitate și voie bună. Fie ca asemenea evenimente să unească comunitatea noastră românească din Serbia, care este reprezentată prin Consiliul Național al Minorității Naționale Române. Am deosebită plăcere ca împreună cu doamna primar al comunei Alibunar, Zoran Abratić, să deschid Festivalul de Folclor și Muzică Sân Mihai 2023. La începutul programului, în încăperile comunității locale, s-a desfășurat manifestări adiacente, respectiv prezentarea portului popular din Locve. În prima seară a festivalului, în fața publicului, s-au prezentat și Asociația Adunarea Românilor din Ovcea și Căminul Cultural Doina din Udin. Asociația Femeilor Bunicuțele din Udin, prin ateliere, încearcă să-i atragă pe cei mai tineri pentru a păstra tradiția, dar totodată de a învăța și ceva nou. Să înveți un copil cum să gătească, mai precis cum să se descurce în bucătărie, nu este deloc ușor. Din cauza aceea, pe lângă atelierul de cusut, Asociația Femeilor Bunicuțele din Udin, pe data de 9 august, în încăperile asociației, au organizat un atelier pentru elevele de la Școala Generală Sfântul Gheorghe, cum să frământă aluatul. Am planificat să facem un atelier, să-l cheme frământatul pâinii sau așa cumva. Toate fecile, șase ale mici, dar este și mai mari, care n-au habar că pe timpuri s-au făcut pâinea în casă. Fiecare casă a avut o dată în săptămână sau de două ori, depinde de câți membri au fost, au frământat femeile pâinea și au făcut
ori copto și tot. Și cine să le spune dacă nu le aducem noi aici? Și atunci ele o să întrebe acasă bunișile sau străbunișile lor, să întrebe, dar e așa și cum mai departe, că noi n-avem cuptor să le arătăm cum, dar până să punem cigane, până să punem coacner, aia o să vadă și cum arată copt. Și puțin a luat și din ăla de la pâine, o să facă niște fornuri, așa ne-am planificat, păi sper că o să reușim și cu aia. Alea sfece cât am ei merișoare, că totuși ale micuțe nu pot așa, ele vreau să se joace, dar să fie mai serios și să facem și aia. N-avem proiect pentru asta, dar nu-i problem. Facem noi de acasă, aducem făină, olățel și iată, să face pâine. Luna septembrie este rezervată pentru două manifestări tradiționale. Două manifestări, curcubeul etniilor și cartoful cel mai frecvent aliment. Dacă este timpul frumos, o să facem afară, ca și întâi, dacă o fi vreo vreme ră, avem sala la vânători. Le mulțumesc pe această cale că întotdeauna ne-au primit, ne-au dat voie că sala e mare, dar mai bine ar fi să fim afară, în aer liber și mai mult loc îi. Câte lume o să vină, o să vigem. Sper că din comuna noastră o să vină toate sacile, dar restul care vreau vin, ori fost și la Mândrui Portul Românesc, acum dacă vreau să vină și la Curcubeu, dar mai mult vin din cauza lui Vălușchile în Damf, care o să le facem și acum și să fim numai sănătoase și să reușim și cu acele două manifestări destul de mari și de lungi, de 15 ani, de cartofi și aia undeva aproape 10 și mai mult și iată, am rezistat până acum să facem. Scopul manifestării Curcubeu etnilor este promovarea portului păstrat în lada de zestre, iar totodată oaspeții vor avea ocazia de a degusta preparatul tradițional de la Udin, Vălușchi în Damp. Apelul public de înscriere pentru recenzori ai gospodăriilor agricole a început marți, 15 august. Înregistrarea electronică a enumeratorilor agricoli se va face în perioada 15-21 august printr-o aplicație care este disponibilă doar pe site-ul institutului www.stat.gov.rs și încă un site popispolioprivede.stat.gov.rs. Clasamentul candidaților la enumerator pentru pregătire se face în funcție de punctele obținute în cerere și în interviu. Lista finală a candidaților care sunt invitați la formare vor fi publicate în data de 7 septembrie 2023 pe site-urile institutului, pe site-urile municipalităților și într-un loc vizibil la sediul comisiilor de recensământ. Selecția finală a enumeratorilor se bazează pe succesul instruirii de 5 zile, care se va desfășura într-unul din cele două mandate în perioada 18-29 septembrie. Selecția, pregătirea și angajarea candidaților se vor face în conformitate cu procedura de selecție a enumeratorilor prescrise și de pe site-ul web popispolioprivede.stat.gov.rs. Publicat de Institutul Republicii de Statistică, în scopul transparenței procesului în sine și al selecției celor mai buni candidați, care vor putea răspunde cerințelor metodologice complexe ale acestui recensământ. Recensământul agriculturii este un studiu cuprinzător care va colecta date privind structura gospodăriilor agricole de pe teritoriul Republicii Serbia. Asociația Femeilor Bulca din Debeleaca au celebrat 45 de ani de la înființare. Acest eveniment a avut loc la Căminul Cultural Iosif Atila. Asociația de Femei Bulca din Debeleaca, sâmbătă 12 august, în încăperile Căminului Cultural Iosif Atila din sat, au celebrat 45 de ani de la înființare. Această asociație a supraviețuit prin păstrarea și cultivarea tradițiilor, expozițiilor, confecțiunilor.
La acest eveniment, invitații, precum și membrele asociației, au avut ocazia să vadă o retrospectivă a tuturor lucrărilor lor din ultimii 45 de ani. La eveniment au participat asociațiile de femei din municipiul Covățița, precum și asociațiile cu care colaborează de mulți ani. Planurile pe viitor a Asociației de Femei Bulca sunt să se păstreze și să se cultive tradiția a broderiei maghiare, care este brandul înregistrat a acestei asociații. Dorința membrelor este ca un număr cât mai mare de tineri membri să se alăture, pentru ca asociația să continue să trăiască. Manifestarea tradițională Zilele Padinei a început. În perioada 18-20 august sunt planificate evenimente diverse, precum culturale, sportive și expoziții. Vineri, pe data de 18 august, va avea loc o deschidere solemnă a expoziției O lentilă înregistrată, expoziție documentară de fotografii, înregistrări video și audio ale activităților Asociației Femeilor din Padina. Expoziția va avea loc în incinta școlii elementare Marshall Tito, începând cu ora 19. În aceeași zi se va desfășura un program cultural și artistic sub denumirea Patrimoniul strămoșilor noștri, care va avea loc la Centrul Sportiv Dolina cu începerea de la ora 20:30. După program vor participa DJ Alex, DJ Ianțo și DJ Coro. Sâmbătă, 19 august, va avea loc ediția 13-a a Coloniei de Arte a Muncitorilor cu Invaliditate din Banat, care începe de la ora 7 la Centrul Sportiv Dolina. La ora 16, la Muzeul Etnografic Slovac Petraș, va fi deschiderea expoziției a moștenirii strămoșilor din Padina. Maratonul de bere va începe la ora 18 în Centrul Sportiv Dolina. Apoi urmează muzica rock în interpretarea grupului Simple Acustično, iar concertul Amadeus Band începe de la ora 22. Duminică 20 august se va desfășura manifestarea gastronomică Gulașiada cu începerea de la ora 9. Apoi urmează turneuri sportive, jocuri fără granițe pentru copii, târguri de artă și torturi. Expoziția de picturi a pictorilor naivi va avea loc în încăperile comunității locale la ora 17, iar de la 18:30 la Căminul Cultural Mihail Babinca va avea loc expoziția 1806. La sfârșitul zilei, la Centrul Sportiv Dolina, se va desfășura evenimentul principal începând cu ora 20. Acțiunea de restaurare a obiectelor vechi a început la Muzeul Etnografic din Debeleaca. La Muzeul Etnografic din Debeleaca a fost lansată o acțiune de restaurare a obiectelor vechi. Directorul Căminului Cultural Iosef Attila, Laszlo Horthy, ne spune mai multe despre derularea evenimentului în sine. Am văzut că unele obiecte erau în stare proastă. Am separat vreo 56 de obiecte din lemn și din metal. Conservăm aceste obiecte, curățăm aceste materiale și astfel le aducem într-o stare în care cu siguranță nu vor fi probleme în ceea ce privește aspectul. Din câte văd din aceste lucruri pe care le facem aici, este nevoie de cunoștință, ce preparate sunt necesare pentru lemn, pentru metal, de a curăța și de a nu le deteriora. Din cauza aceasta am invitat pe Ana Olaj din Novi Sad, consilier conservator pentru obiecte metalice. A menționat directorul căminului din Debeleaca. Doar cunoștințele unui individ nu sunt suficiente pentru o astfel de întreprindere. Ana Olaj subliniază că fără ajutorul angajaților căminului cultural nu ar fi reușit să depășească provocări pentru achiziția de produse chimice și lucrări brute, lustruire, îndepărtare chimică și mecanică a ruginii. Restaurarea obiectelor vechi se va continua și la anul viitor. Dacă cineva dorește să viziteze acest muzeu unic, se află la Debeleaca, strada Târg Marșala Tita, 23. Toată lumea este binevenită! Întreprinderea edilitară publică 4 octombrie din Debeleaca, pe 25 august, organizează Târgul Jubiliar. Târgul de la Debeleaca, al treilea la rând în acest an, va avea loc vineri, 25 august. În anul 1873 s-a organizat primul târg, iar anul acesta se aniversează 150 de ani de la înființare.
Și în această zi din luna august, în Debeleacea, va fi o oportunitate atât pentru cumpărarea, cât și pentru vânzarea de animale, produse artizanale, produse de uz casnic și alimente. Târgul de la Debeleacea are loc de 4 ori pe an, câte una în fiecare dintre cele 4 anotimpuri. Următorul târg va fi organizat în a 2-a săptămână din luna noiembrie. Semnelăm apariția săptămânalului Libertatea cu data de apariție 19 august. Săptămânalul Libertate, în cel mai recent număr, publică o serie de știri din satele noastre românești, interviuri, reportaje, iar în continuare vă supunem atenției articolul intitulat Lucrări de amenajare a sediului Casei de Presă și editură Libertatea. Îmbunătățirea condițiilor de muncă. Spicuim! La sediul Casei de Presă și editură Libertatea din Panceva, nici vara acestui an nu va trece în lipsa meșterilor. După ce anul trecut au fost realizate mai multe lucrări de amenajare a sediului și de îmbunătățire a condițiilor de muncă, anul acesta se vor crea condiții pentru păstrarea și arhivarea patrimoniului cultural, material și imaterial, adică a cărților și publicațiilor care acum se află în dulapuri și în depozitele neadecvate din incinta instituției. Faptul că la sediul Casei de Presă și editura Libertatea vor avea loc lucrări și în această vară se datorează, în primul rând, unui proiect aprobat anul acesta de către Departamentul pentru Românii de Pretutindeni, care vizează dotarea unei biblioteci cu rafturi și cu mobilier corespunzător. Lucrările care se vor derula pe parcursul lunii august până la sfârșitul lunii septembrie cuprind amenajarea completă a spațiului destinat bibliotecii. În același timp vor fi create condiții pentru accesul cetățenilor și iubitorilor de carte în acest spațiu. Articolul integral, precum și altele foarte interesante, le puteți citi în numărul 33 al săptămânalului Libertatea cu data de apariție 19 august. Ministerul Comerțului Interior și Exterior anunță noi prețuri la combustibil. Prețul maxim cu amănuntul al dieselului va fi în următoarele 7 zile cu 3 dinari mai mare, unde va costa 202 de dinari pentru un litru, pe când benzina va costa 189 de dinari, s-a spus pentru Taniuc de la Ministerul Comerțului Interior și Exterior. Noile prețuri se publică în fiecare vineri până la ora 15. Institutul Republican de Hidrometeorologie a anunțat pe site-ul său o prognoză pe termen lung pentru luna viitoare, unde sunt temperaturile peste 30 de grade. După cum arată graficele publicate de Institutul Republican de Hidrometeorologie, în perioada 25-29 august ne putem aștepta la o ușoară scădere a temperaturii. După această perioadă, temperaturile maxime la Belgrad și Craiova vor ajunge din nou la 30 de grade în anumite zile. La Novi Sad va fi puțin mai rece, în timp ce la Niș, ultimele zile ale vacanței de vară, vor fi de peste 30 de grade. Pe Zlatibor, abia pe 24 și 30 august, temperaturile maxime vor fi în jur de 28 de grade, în timp ce pe 15 septembrie temperaturile minime vor fi adevărate de munte în jur de 4 grade Celsius. Este și mai rece pe Copaunic, tot pe 24 și 30 august, vara își va da ultimul cuvânt, cu temperaturi maxime în jur de 23 de grade, dar de aceea, conform aprecierii Institutului de Hidrometeorologie a Serbiei, temperatura minimă va ajunge la 0 la jumătatea lunii septembrie. Vreme mai rece este așteptată în toată țara din 12 septembrie. În orașele mari, Belgrad, Novi Sad, Craiova și Niș, va fi în continuare cald, cu temperaturi maxime cuprinse între 22 și 28 de grade în funcție de oraș, în timp ce la munte acele cifre vor varia între 16 și 21 de grade. Potrivit datelor de pe site-ul AccuWeather, în luna viitoare va ploua în Belgrad abia pe 7 și 10 septembrie, iar locuitorii din Novi Sad vor avea nevoie doar de umbrele în a 10-a zi a lunii următoare. Poli-
Polițiștii rutieri vor desfășura o acțiune de control sporit al traficului în zona școlii, pe tot parcursul anului școlar. Alexandra Radenković de la Poliția Rutieră a declarat pentru Taniu că va exista un control sporit al traficului în zona fiecărei școli pe tot parcursul anului școlar, precum și controlul transportului în siguranță al copiilor. El a adăugat că copiii cu vârsta sub 12 ani nu pot fi transportați pe scaunul din față, iar copiii mai mici de 135 de centimetri trebuie transportați fie într-un scaun de siguranță, fie pe un înălțător. Radenković a subliniat că accentul controlului rutier va fi pus pe infracțiunile care pun cel mai mult în pericol copiii, și anume neoprirea vehiculelor pentru a lăsa copiii să treacă, controlul vitezei în zonele de trecere pentru pietoni și parcările ilegale în zonele școlare. Potrivit acestuia, de la începutul acestui an, în Serbia au fost în jur de 20.000 de accidente de circulație și și-au pierdut viața 272 de utilizatori ai drumului. În zilele precedente, pe drumurile din Republica Serbia au avut loc 129 de accidente de circulație. Ministerul Afacerilor Interne face apel la șofer să conducă odihnit, să facă pauză după 2 ore de condus continuu și să nu se grăbească, având în vedere că sezonul turistic de vară este în desfășurare. Se poate aștepta o intensitate crescută a traficului pe toate rutele importante din Republica Serbia, așa că toți utilizatorii drumurilor sunt îndemnați să aibă răbdare și să respecte reglementările. Pentru prima dată, tinerii din Samoș organizează în această localitate un turneu de basket umanitar. Înregistrarea durează până pe 22 august. Pentru echipele înscrise, competiția va dura în perioada 24-27 august, iar în ultima zi a turneului se va disputa finala și se vor acorda premii. Taxa de înregistrare pe echipă este de 4.000 de dinari, iar jocul se joacă cu un sistem de 3 plus 1 jucători. Cererile se pot face prin numărul de telefon la 064-486-8936. O parte din fondurile colectate vor merge în scopuri umanitare. Turneul se desfășoară sub auspiciile Căminului Cultural Vladimir Fia din Samoș. Meciul amical între cluburile de fotbal Dolina din Padina și Unirea din Udin s-a disputat duminică pe 13 august pe terenul de fotbal din Udin. La acest meci, rezultatul a fost 4-1 pentru Dolina. În noul sezon fotbalistic din divizia Banatul de Sud, fotbaliștii udineni va găldui pe clubul de fotbal Podporan din Podporan. Meciul va avea loc duminică 20 august cu începerea de la ora 17. Fiți la curent cu temele legate de societate și temele sociale. Ascultați mozaicul nostru doar pe undele radioului Covăcița. Proiectul a fost susținut de Municipalitatea Covăcița.